hai să-ți arăt cum poți face și tu acest machiaj. Mai întâi mă ocup de machiajul sprâncenelor și folosesc tehnica de ridicare cu gel. Voi folosi gelul de la Benefit Got to be Glued, mai întâi perii firele de păr în jos, apoi în sus și le lipesc pe frunte. Ulterior, voi veni cu markerul de la NYX Lift and Snatch în nuanța Espresso pentru a trasa firele de păr acolo unde eu am goluri. Pregătesc ploapele cu baza de la MAC Paint Pot în nuanța Painterly. După aceea, voi trasa cu un creion maro zona de umbră, unde vreau să fie cel mai intens. După ce aplic creionul, îl estompez cu o pensulă micuță de detalii. Iar mai apoi voi folosi acest fard din paleta de la Be Perfect pentru a fixa creionul. După ce fixez creionul cu această nuanță maro, voi veni cu un fard negru chiar acolo unde simți adâncitura ochiului. Pentru a nu lăsa marginile prea bruște, voi veni cu o pensulă de estompare și voi blura marginile fardului negru cu un fard maro închis. Cel de prima oară este foarte bun. Mai apoi, pentru că eu vreau să fie o trecere cât mai lină și o estompare cât mai fină, voi mai folosi încă un fard maro mai deschis pe care îl aplic deasupra pliului. Urmăresc forma ochiului pentru a face această formă ușor curbată deasupra pliului, iar pe exterior fac alungire. După ce termin cu marginile exterioare ale machiajului ochilor, mă focusez pe interiorul ploapei mobile. Ca să fac o estompare cât mai fină, mai întâi vin cu un fard maro sidefat după marginile fardului maro mat. Aplic atât pe ploapa inferioară cât și pe ploapa superioară un creion negru, care va fi în acest caz baza pentru pigmentul meu. După ce aplic creionul, îl estompez, iar apoi vin cu pigmentul și îl aplic prin mișcare de tapotare cu o pensulă plată. După ce termin de aplicat pigmentul, voi estompa încă o dată marginile acestuia pentru a nu se vedea inestetic. Același creion negru îl aplic și pe interiorul ochiului, pe ambele ploape. La final, aplic un iluminator sub sprânceană. Pentru un efect și mai puternic, voi aplica și în colțul intern, iar apoi cu o pensulă mică de detalii trasez o linie foarte subțire de iluminator în jurul umbrei mele din colțul intern. Cu o nuanță de contur mată umbresc și zona de sus sprâncene, iar apoi aplic genele false și, bineînțeles, straturi de mascara atât înainte de aplicarea genelor cât și după. Trec la machiajul tenului și voi folosi două fonduri de ten, unul de la MAC Studio Fix și unul de la Colourpop. După ce aplic fondul de ten cu pensula de fond de ten, aplic și anticearcănul de la NYX Can't Stop Won't Stop. Apoi vin cu iluminator pudră chiar peste fond de ten, pentru că în acest mod se va vedea mult mai intens iluminatorul. După aceea fixez toată fața cu pudră. Mă ocup de conturarea feței și de aplicarea fardului de obraz. Nu mai rămâne altceva de făcut decât machiajul buzelor. Și gata! Ăsta este machiajul.